Specialiștii în securitatea IT sunt primii care trag semnale de alarmă și se declară îngrijorați. Studiul global realizat de Bitdefender arată că mai bine de jumătate dintre ei s-au confruntat cu o breșă de securitate sau o scurgere de date în ultimele 12 luni, ceea ce reprezintă o creștere de 6% față de anul trecut. Totodată, 96% dintre respondenți consideră avansul inteligenței artificiale generative ca fiind o amenințare majoră. De asemenea, peste o treime dintre specialiști sunt extrem de îngrijorați de utilizarea tehnologiilor AI pentru manipulare sau creare de conținut fals, sau, cum le spunem noi, deepfakes. Cu toate acestea, 74% dintre specialiști sunt încrezători în capacitatea colegilor lor de a identifica atacurile de tip deepfake, deși doar 21% dintre ei au îndoieli în acest sens. Studiul mai arată că aproape 3/4 dintre specialiștii IT au observat o creștere a gradului de sofisticare a atacurilor de tip phishing, care se află pe primul loc în topul amenințărilor de securitate, 33% mai exact. Pe locul 2 se află vulnerabilitățile software și amenințările Zero Day și sunt urmate de atacurile ransomware. În ceea ce privește amenințările tot mai complexe din mediile cloud, 39% dintre respondenți sunt îngrijorați de politicile de gestionare a identității și accesului, iar 38% de riscurile de conformitate. Totodată, mai puțin de jumătate dintre specialiștii IT efectuează audituri și evaluări constante, în același timp cam 57% monitorizează riscurile la nivel intern, iar 42% apelează la experți externi pentru aceste evaluări. Lipsa resurselor umane rămâne o provocare majoră. 3 din 5 specialiști în securitate IT intenționează să-și schimbe locul de muncă în următoarele 12 luni, iar 70% spun că trebuie să lucreze în weekend din cauza provocărilor de securitate. Studiul subliniază necesitatea unei abordări integrate în securitatea cibernetică. Vedem foarte bine ce se întâmplă. Avem astfel de cazuri la tot pasul și trebuie să evaluăm cu multă, multă atenție riscurile la care oamenii pot fi expuși dacă astfel de cazuri se întâmplă, cum ar fi scurgerea de